Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la etalare generală în sațul de cafea. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu poate să vi se potrivească tuturor. Dar haideți să trecem la prima variantă și să vedem ce vrea să ne spună această ceașcă de cafea. Păi, în primul rând, aici văd că vorbim despre două persoane care încearcă să aibă o relație destul de stabilă, o relație destul de bună, o relație cu care să puteți merge împreună pe același drum. Ce pot să spun aici este faptul că peste un punct, care poate să fie o oră, o zi, o săptămână sau chiar o lună de zile, nu mă duc până la un an de zile pentru că este prea mult și îmi este foarte clar că cea mai lungă perioadă aici este un an de zile. Peste acest punct, voi veți pune niște baze, veți lua niște hotărâri în legătură cu această relație. Este foarte clar că atât de o parte cât și de cealaltă sunt anumite temeri, sunt anumite frici, că poate această relație nu merge, poate nu sunteți persoana potrivită, poate cealaltă persoană nu e persoana potrivită, da? Și tot așa. Însă, până la urmă, reușiți să puneți lucrurile cap la cap și poate chiar să aveți o discuție și cu bune și cu rele, să vorbiți și despre trecut și despre prezent, dar și despre viitor. Și veți lua, din câte văd aici, niște hotărâri destul de bune pentru ambele părți. De ce? Pentru că, indiferent dacă au existat neînțelegeri și indiferent cât de mari sau mai mici au fost aceste neînțelegeri, totuși voi vreți să mergeți împreună pe același drum. Unii dintre voi sau unele dintre voi, bineînțeles că veți mai cere și sfaturi de la alte persoane sau chiar poate că la discuția aceasta va participa cel puțin o persoană care să vă spună cum vede persoana respectivă relația voastră. Dar nu văd în acest caz, în această situație, ca această relație să se termine. Din contră, se pun niște baze mai solide. Mai văd că veți participa la o reuniune de familie sau poate faceți o întâlnire cu prietenii unde veți afla tot felul de vești, dar este o ieșire destul de pozitivă pentru voi. Văd că în perioada imediat următoare veți da dovadă de spontaneitate, de creativitate în ceea ce ține de relația voastră. Se întâmplă ceva spontan, dar ceva benefic. Există, într-adevăr, și unele discuții un pic mai negative care vin spre voi din partea unei persoane, dar este bine că până la urmă totul se termină cu bine. Văd aici inclusiv faptul că, nu știu, ori locuiți în casă cu alte persoane și în total sunteți 5 persoane, sau mergeți într-o altă casă unde, la fel, în total sunteți 5 persoane și stați la masă și discutați. Sau vă dați cu părerea în legătură cu anumite aspecte. Văd că aveți încredere în cealaltă persoană, chiar dacă în unele situații, sau cel puțin dacă eu v-aș întreba acum câtă încredere aveți în cealaltă persoană, este posibil să-mi spuneți că nu aveți încredere în persoana respectivă, dar totuși
există ceva acolo care vă spune că puteți avea încredere în această persoană pentru că este o persoană destul de responsabilă, este o persoană care totuși își asumă anumite responsabilități, chiar dacă nu întotdeauna și le asumă mai repede sau și le asumă în timpul în care ar trebui, ci din contră văd că este genul de persoană care amână să ia niște hotărâri, dar până la urmă tot le ia și tot își asumă responsabilitățile necesare față de voi. În unele situații văd că aici este o dispută inclusiv pentru copil, dar este bine că totuși până la urmă ajungeți la aceeași concluzie și veți face tot ce se poate pentru binele și bunăstarea copilului, ceea ce e foarte important. Într-adevăr, sunt și anumite persoane care încearcă să-și bage codița, cum se spune, între voi, dar și vine așa ca un vultur asupra relației voastre, dar este bine că știți cum să îndepărtați această persoană și cumva voi sunteți pregătiți pentru ca această persoană să vină cumva împotriva voastră. Dar e bine că știți cum să înlăturați, știți să nu băgați în seamă prea mult din ceea ce spune această persoană. Posibil ca această persoană să aibă inițiala A, dar nu neapărat. Dar ce alt indiciu pentru această persoană e posibil să fie vorba despre o persoană cornută sau să aibă ascendentul într-o zodie cornută. Vrea să pară genul de persoană destul de stabilă, genul de persoană care știe să gândească rațional, doar că este genul de persoană care vrea să ia hotărâri în locul vostru, iar voi de această dată nu veți mai lăsa ca această persoană să vă influențeze atât de mult cum a făcut-o până în acest moment. Văd că vă doriți să vă schimbați viața, să vă schimbați poate destinul, cine știe, și chiar veți reuși și această schimbare este cu noroc pentru voi, bineînțeles dacă nu vă este frică de aceste schimbări, pentru că dacă vă este frică de schimbările pe care le aveți de făcut, nu prea rezolvați foarte multe lucruri. Pentru că atunci când faci lucrurile cu teamă, nu prea le faci cum ar trebui. Cred că la voi aici este o situație în care veți cam arunca cu capul înainte, dar este o schimbare benefică pentru voi. Până acum se poate întâmpla să să fie ascultat de alte persoane și mai puțin să fi ținut cont de ce vă doriți voi, dar din câte văd acum vreți să țineți cont de ceea ce vă doriți voi și asta este un lucru foarte bun. Aici mai văd și o persoană cu inițiala F și chiar și C, poate să fie vorba de o singură persoană sau chiar mai multe, pentru că văd că avem și inițiala G. Nu pot să spun că sunt lucruri negative pe care le aflați, ci din contră, acum voi parcă până în acest moment ați stat ca și într-un cont de umbră, parcă v-ați retras un pic de toată lumea, iar acum când ieșiți din nou, să zicem așa, din această retragere, bineînțeles că veți afla tot felul de vești, veți afla inclusiv despre o persoană care urmează să se căsătorească, veți afla sau că a avut loc o cerere în căsătorie sau poate că pentru voi urmează această cerere în căsătorie în perioada următoare. Sau poate că se face un pas în plus în ceea ce ține de relația voastră. Aici este posibil să aflați niște vești de la distanță despre o persoană, dar este vorba despre o persoană care este destul de îndepărtată de voi. Poate că la un moment dat această persoană a făcut parte din viața voastră, dar acum nu mai face, și este posibil să aflați că persoana respectivă are tot felul de probleme, are tot felul de
sunt tot felul de lucruri mai negative în viața sa, poate chiar ceva probleme de sănătate. Oarecum, într-adevăr, vă pare rău pentru că sunteți persoane destul de sensibile și indiferent despre cine este vorba la astfel de situații, vă întristați, dar nu este o întristare care să vă afecteze pe voi în mod personal. Da, un pic de atenție aici. De ce? Pentru că, din nou, văd inel, este posibil chiar să aflați aceste vești despre o persoană poate cu care ați fost căsătoriți, căsătorite sau poate cu care ați avut o relație destul de stabilă. În rest, văd că lucrurile sunt destul de pozitive pentru voi. Veți avea un noroc poate pentru acest noroc vă ajută o persoană cu vârsta între 26 și 35 de ani sau poate că acest noroc dă peste voi peste 25-26 de ore, între 26 și 35 de ore sau poate că între 26 și 35 de zile. Da? Cred că este vorba mai mult de o dorință a voastră care vreți să vi se îndeplinească și cumva această dorință până în acest moment nu s-a îndeplinit, dar cumva parcă și voi forțați un pic lucrurile sau faceți ceva în legătură cu această situație pentru ca dorința respectivă să vi se îndeplinească. Pentru cei care aveți de dat examene sau, nu știu, orice altceva, dacă vă pregătiți un pic mai temeinic și există această porțiune de zile, poate, da, încât să vă pregătiți pentru examenul respectiv, da, pregătiți-vă pentru că, într-adevăr, veți avea noroc cu examenul respectiv. Sau dacă sau cine știe, aflați că sunteți însărcinată și peste 35 de săptămâni, nu știu, da, ceva de această natură și nașteți și vă și bucurați pentru că dacă cei care vă doriți băiat veți naște băiat, cei care vă doriți fată veți naște fată și pentru voi, bineînțeles, va fi o bucurie foarte, foarte mare. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, pentru cei de la varianta numărul 1 și voi trece la varianta cu numărul 2. Voi cei de la varianta numărul 2 vă văd foarte triști sau triste. Vă văd cu poate că este vorba de faptul că aveți foarte multe probleme de rezolvat la locul de muncă, dar aici nu cred că este vorba doar de locul de muncă, ci cred că este vorba și pe planul iubirii, parcă nimic nu se leagă, parcă vă loviți în permanență de același tipar de persoane. Chiar dacă la început persoana vi se pare că a fi cu totul și cu totul altfel, în momentul în care veți cunoaște persoana mai în profunzime, vă dați seama că de fapt este același tipar. Sunteți persoane care vă doriți o persoană în care să aveți încredere, o persoană în care să fie cum sunteți voi, dar din păcate parcă tot timpul atrageți persoane exact opuse. Este bine ca în perioada imediat următoare să nu mai aveți atât de multe așteptări de la persoanele din jurul vostru, ci să vă axați mai mult pe voi, să aveți mai multă încredere în voi și cumva așteptările să fie mai mult, da, pentru voi, dar de la voi, nu de la alte persoane. Văd că sunteți puțin mai mult, să zicem așa, mai morocănoase, mai supărate, mai triste, dar toată această situație este pentru a vă întări, pentru a înțelege că așteptările de la alte persoane nu sunt întotdeauna așa cum voi le vreți și voi trebuie să vă axați mai mult pe voi decât pe persoanele din jurul vostru. Nu văd în acest moment încât să vă puneți în permanență încrederea în celelalte persoane, așa cum am spus, trebuie să aveți mai multă încredere în voi, pentru că dacă așteptați ca să aveți încredere în celelalte persoane și dați
arătați celorlalte persoane că aveți încredere în ei sau în ele, vă înșelați de fiecare dată. Da? Deci nu mai arătați atât de mult această emoție, acest sentiment de încredere, pentru că veți rămâne dezamăgiți, dezamăgite. Mai avem aici inițialele M și H, B și R. Aceste persoane văd că nu sunt persoane de încredere pentru voi, nu sunt persoane pe care să vă puteți baza atunci când aveți cea mai mare nevoie și veți realiza acest lucru foarte curând, dar cumva voi tot vreți să mai dați o șansă persoanelor respective, cu toate că cred că ați făcut deja această situație, adică ați mai dat șansă acestor persoane și degeaba că aceste persoane nu au învățat, nu și-au învățat lecția și nici nu și-o vor învăța prea curând. Da? Deci aici cred că voi ușor vă veți îndepărta de aceste persoane pentru liniștea voastră. De ce? Pentru că aceste persoane parcă vă și ia din pozitivitatea voastră și voi nu înțelegeți de ce. În momentul în care intrați în contact cu aceste persoane, parcă sunteți mai triști, mai apatici. Chiar e suficient doar să vorbiți la telefon cu aceste persoane și în moment după ce vorbiți la telefon cu aceste persoane, parcă sunteți mai apatici, parcă sunteți mai triști, parcă vin nori negri asupra voastră, chiar dacă nu neapărat persoana respectivă v-a supărat. Văd că inima voastră este destul de întunecată în acest moment, dar ce este bine este că foarte curând va ieși soarele pe strada voastră. Dacă ați cunoscut acum o persoană nouă și vă întrebați dacă să aveți încredere în această persoană, să știți că nu este cazul în acest moment. De ce? Pentru că această persoană își dorește în acest moment doar o aventură. Mai lăsați timpul să treacă și lucrurile se vor clarifica și vă veți da seama exact de intențiile acestei persoane. Văd că încrederea într-adevăr v-a fost zdruncinată din temelii, iar acum parcă vă este și frică să mai scoateți capul afară, parcă vă este rușine de ceva ce s-a întâmplat, însă trebuie să țineți cont că această întâmplare nu a fost din cauza voastră, nu a fost din vina voastră și nu are de ce să vă fie rușine. Voi puneți prea mult la suflet bârfele care vin dinspre alte persoane și nu este cazul. Lăsați oamenii să vorbească, pentru că indiferent ce faceți și dacă faceți lucruri bune și dacă faceți lucruri mai puțin bune, lumea la fel vă judecă, la fel vă bârfește. Nu înseamnă că dacă voi faceți doar lucruri bune, nimeni nu găsește ceva, nu găsește un nod în papură. Nod în papură se găsește întotdeauna. De asta vă și spun, fiți un pic mai nepăsători la bârfele care se ivesc în jurul vostru. Aici o parte dintre voi văd că inclusiv la locul de muncă veți primi poate o promovare, veți primi poate o mărire de salar. Este ceva oricum care vă bucură. Nu văd aici ca această tristețe la voi să dureze foarte mult, doar atâta că îi dați voi foarte multă importanță, dar în momentul în care vă veți lua gândul de la această tristețe, în momentul în care vă veți detașa, lucrurile vor intra în normal pentru voi. Aveți inițiala G sau peste 6 puncte cineva vine înspre voi cu ideea de a avea o relație, însă văd că voi nu aveți încredere în această persoană sub nicio formă. Da, într-adevăr, poate că această persoană v-a trădat, v-a rănit sau poate că a rănit alte persoane și din acest motiv nici voi nu aveți încredere în această persoană, dar faceți ceea ce vă spune inima, ceea ce vă spune rațiunea și în funcție de asta, pentru că, într-adevăr, persoana respectivă poate acționa într-un anumit mod cu altă persoană și acționează într-un alt mod cu voi. De ce? Pentru că
Poate voi îi inspirați mai multă încredere, dar aici mi este foarte clar că în maxim 2 luni de zile voi veți face niște pași destul de importanți în legătură cu o persoană. Unii poate chiar ajungeți la căsătorie, alții poate că puneți bazele unei relații care începe acum. Văd că vă sfătuiți foarte mult cu o persoană cu ochelari, care poartă ochelari de vedere. Nu cred că este vorba doar de o persoană care poartă ochelari din când în când. Această persoană vă sfătuiește și vă sfătuiește bine și este bine să ascultați în această perioadă de sfaturile acestei persoane. Văd că veți avea de-a face și aveți o prietenă sau un prieten foarte bun din zodie cornută, dar cred că este mai mult zodia berbec, o persoană care, la fel, uneori pare să fie o persoană destul de dură, dar este o persoană care încearcă să vă spună un adevăr. Doar că în acel moment voi nu vreți să vedeți adevărul pe care această persoană încearcă să vi-l spună. Mai apoi, bineînțeles că îl vedeți, doar că un pic de atenție, să nu vedeți acest adevăr prea târziu. Da? Încercați să analizați de ce această persoană vă spune anumite lucruri, pentru că nu o face cu răutate, așa cum am spus, doar încearcă să vă arate adevărul. Doar că pentru voi acest adevăr este un pic dureros și nu vreți să-l luați în seamă. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!